Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Da, știați că în primăria municipiului București, capitala patriei noastre România, există un serviciu, firește, cu 6 angajați numit Euro 2020. Euro 2020, te rog. Cum ar fi spus doamna Dăncilă. Da. Domnule, paranteză, doamna Dăncilă, înțeleg că a demisionat de la bancă din PSD și de la bancă. Da. Și s-a scris într-un partid nou, care, nu știu, se cheamă Noutăți împreună oameni, nu știu, are un nume de ăsta absolut Free imposibil. Willy. Ha? Adică, nu știu cum se cheamă partidul ăla. Abrevierea este noi, dar denumirea vine de la niște... Mai întâi au făcut abrevierea și pe urmă denumirea și de-aia e și noi. Da, exact. Deci n-au găsit cuvintele potrivite sau n-au găsit o frază sau ceva, știi? S-a dat... Nu se leagă, nu sunt articulate. Se dau care... banii unei companii. Se dau următoarele cuvinte. Alcătuiți din ele ceva, știi? Cam așa. Noi vrem să facem și noi un partid. Cum să se cheme ca să aibă priză la cetățeni? Noi. Da. Și de la ce vine noi? Vedem. Stai că mi-a zis. Dacă mai aveți niște bani, putem să mă găsim și... Deci nu Noutăți oameni împreună, cum am zis eu, ci Națiune oameni împreună. Tot aia. Iată. Națiune deci oameni... Deci nou. Nu e noi. Nou. Da. Revenim. Îi ținem pumnii, domnule. Votez cu nou. Dar mi se pare relevant. Adică nu se putea înscrie decât într-un partid cu nume... No. Care n-are logică gramaticală. Națiune, oameni împreună. Ce? E cu virgule. Nu are, mă, nicio virgulă. Nu sunt puse, dar are. Dar sunt chestiuni total diferite. Mă rog, în fine, nu contează, asta e, revenim. Să revenim la un serviciu, direcția cu bursuci, numit Euro 2020, mă, frate. Și primăria nu poate spune cu ce se ocupă cei 6 angajați. Cum? Cu Euro 2020? Stai, în primul rând, Euro 20 a fost în 2021. Da. Adică anul trecut. Și noi suntem în 2022. Dar după un euro de ăsta trebuie să strângi. Păi și cum? Îl organizezi 4-5 ani și pe urmă strângi. Băi, adevărat că... Au trecut, mai se face anul curând, da, de când s-a terminat. Ai făcut Stai. Din Euro 2020 făcea parte și stadionul Rapidului, care abia s-au inaugurat. Ia uite. Poate mai au lucruri de făcut. Nu s-au făcut la timp. Trebuie să-i semnezi. Și le fac acum. Nu, domne, nu-i pare cu asta. Primire, dar stadionul Rapidului la primăria capitalei? Nu, dar la Ministerul Transporturilor. Cu totul altceva, frate. Da, ține de euro. Poate și, la ministerul care o fi transporturilor o fi o comisie. Sunteți ca doamna Dăncilă, Națiune oameni împreună. N-aveți nicio logică. Doar împreună, noi avem doar... Sunt mai multe comisii. Da. Dă și tu, mă, în piesa aia, amintirile mă chinuiesc, amintirile mă răscolesc. Că asta e. Trei sud-est. Da, acum, ci că se așteaptă, scrie publicația spotmedia.ro, care a descoperit subiectul, se așteaptă, citez, proxima reorganizare pentru a decide dacă acest serviciu, Euro 2020, va fi desființat sau nu. Și iată ce funcții și ce salarii au angajații serviciului. Șef serviciu, 10.767 de leuți. Pe ce? Mamă. Pe lunar? Da. Pe ce? Noi suntem la americani, că se pune salariul anual? 10.700 de lei. Inspector de specialitate. Specialitate Euro 2020, 8.307 lei. Inspector de specialitate 2, 6.554 de lei. Inspector de specialitate, cred că ăsta este 1 bis, 8.104 lei. Și mai există și un referent, 4.322. Săracul referent. Practic, referent face referință la inspector și la inspector și inspectorii scriu la șeful de serviciu care vizează. Practic nimeni nu muncește acum. Cheltuiala salarială lunară, 38.000, nu știu ce, cu totul 456.000 de lei pe an. Brut. Brut, da. Da. Și spot media... Asta m-a luat în serios cu amintirile. Da, ori merge la serviciu zilnic? Nu știm. Asta e interesant. Spot media a întrebat... Scuze-mă, numai în ziua, numai în zilele de sășurării campionatului. Și în zilele de salariu, că n-au cadă. Spot media a întrebat ce au făcut angajații serviciului Euro 2020 după Euro 2020. Asta mă bruiază. Citez din acest răspuns. În prezent, a răspuns primăria municipiului, activitatea de la nivelul serviciului Euro 2020 se desfășoară în baza prevederilor regulamentului de organizare și funcționare propriu. Amintirile, îmi va mereu fiori. Amintirile, deci, răscolesc uneori. Ce faceți voi acolo? Potrivit regulamentului propriu. Facem lucruri potrivit. Știți că e regulament? Desumflăm mingi.
Amendă de sumflat 6 milioane de mii. Cine le desumflă? Acte. Îți dai seama cât au inspectoria de scris? Că trebuie să dai dări de seama alea toți. Da. Aia care au fost în organizare. Dânsii fac anume, citesc din nou, exercitarea atribuțiilor referitoare la evenimente sportive și culturale ce pot fi organizate pe arena națională. Da. Poate a rămas o denumire în memoria mea, Euro 2020, de ori să organizeze toate evenimentele. Practic, dacă se face vreun eveniment pe arena națională, Primăria Municipiului București are 6 angajați special pentru asta, care abia așteaptă să se ocupe. Dacă nu, nu. Deci dacă nu se organizează, ei nu. Dar ei stau în alarmă. Sunt ca niște pitbulli. Practic, gata să intervină. Ca pompierii. Exact. Nu știi când vine incendiu, nu știi când lovește evenimentul. Bă, dacă lovește evenimentul, trebuie să ai pregătiți 6... Mie milă de referent. 3 inspectori. Referent are salariu mic. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.